Test cât de mult îți place Crăciunul. Dacă îndoi mai mult de 5 degete, ești un iubitor de Crăciun. Îndoaie un deget dacă aștepți să vină Moș Crăciun. Îndoaie un deget dacă ești entuziasmat pentru Crăciun. Îndoaie un deget dacă ai văzut vreodată filmul Singur acasă. Îndoaie un deget dacă o să petreci Crăciunul cu prima persoană care apare când apeși pe share apoi pe WhatsApp. Îndoaie un deget dacă Crăciunul este momentul tău preferat din an. Îndoaie un deget dacă deja ai împodobit bradul și ai decorat casa. Îndoaie un deget dacă îți place să faci oameni de zăpadă și să te bați cu bulgări. Îndoaie un deget dacă îți plac filmele de Crăciun. Îndoaie un deget dacă îți plac filmele de Crăciun. Îndoaie un deget dacă îți plac cadourile de Crăciun. Îndoaie un deget dacă ai lăsat